nu mai fac, vezi că am un picior. Nu fac eu. Uite, tata. Uite că nu fac eu. Da? Stai puțin să mai... Dă-i mamă să facă poză. Te vezi, nu sunt singura mamă care nu poate să face ce. De n-a ștersă, de n-am înviat-o, de n-a sfârșit-o, de n-am vârtit-o. Nu mai atinge. Ime, vezi? Nu poate să se abțină. Nu poate. Bunele. Filmez. Și termin de filmat. Then how you walking right now? După aia pe unde mergem? În altă parte a... În altă parte a zonei. The phone died? Nu, două. Jasmine, do you have a liga? No, I couldn't find one. My phone died. I did. It was. I'm not sure if I powered Trebuie it să luăm off, altul. and I didn't see because it was yellow. Like that means it was good. You wanna go with them? Deci acolo e baza. Totul pe...